Astăzi vă prezint o nouă rețetă, prăjitură cu unt. Vă arăt ce ingrediente pun: făină, zahăr, amoniac, ouă, unt, lămâie, nucă sfărâmată, zahăr vanilat și ultimul ingredient, gem de vișine. Din nefericire, găini nu mai am, dar lucrez cu ouă de magazin. Avem nevoie de un bol și punem untul. Atențiune! Punem doar gălbenușurile de la ou. Am pus cele 4 gălbenușuri și albușul în alt castron. Peste unt și peste cele 4 gălbenușuri pun 4 linguri de zahăr. Ați înțeles? Acum punem 12 linguri de făină și zahărul vanilat. Urmează amoniacul stins cu zeamă de lămâie. Îl stingem cu zeamă de lămâie. Trebuie să amestecăm bine făina cu ou, cu zahărul, cu toate ingredientele care le-am pus aici. Să face o cocă mai tare, nu moale, trebuie cât de tare, ca să iasă tare cu cele 12 linguri de făină. Amestecăm bine, bine, nu vă jucați! Ia uitați cum trebuie să fie coca. Uitați-vă cât e de tare. Să băgați bine la cap, să vă aduceți aminte de bunica Gherghina când vă învăța să faceți prăjituri. Uitați, contează și tava mamaie în care faceți. Să nu puneți într-o tavă de aia mare cât toate gilile. Am pus coca la tavă și o tindem cu lingura. Căutați să o presați bine cât toată tava. Deci doar cu lingura, da? Doar cu lingura, nu cu sticla, nu cu sucitorul, nu cu nimic. Uite așa, o așezați bine. Iar acum punem gemul. Vă trebuie un borcanel de gem de la mic. Nu borcan mare de 800, un borcanel de la mai mic. Și acum o băgăm la cuptor. Când e aproape gata, o scoatem și punem albușurile care sunt bătute spumă. Albușurile le batem cu 5 linguri de zahăr. Când e prăjitura gata, o scoatem și punem albușurile deasupra bătute spumă. Și o mai băgăm un pic la cuptor să se coacă bezeaua aia deasupra, așa. Am pus bezeaua, punem și nuca și o mai ținem 5 minute la cuptor. Uitați rezultatul final la prăjitura cu unt.